Suntem atât de obișnuiți cu răspunsurile tăioase, furioase, agresive sau răutăcioase, încât le tratăm ca pe ceva normal, de la sine înțeles. Și la rândul nostru ne lăsăm purtați de reacțiile viscerale pe care le avem. Sunt întrebat adesea, cum pot rămâne calm când totul în jur este doar zgomot, agitație, o grămadă de notificări, cu multă agitație fizică, sonoră sau mentală. Iar eu te întreb, păi cine spune că trebuie să am o reacție nervoasă și plină de furie? Poate că reacția furioasă este doar un reflex pavlovian, ca salivarea la comandă. În realitate, liniștea interioară poate fi antrenată. Azi îți arăt 5 pași care îți protejează energia și atenția în epoca digitală. Pasul 1 este prima oră fără telefon. Modul în care începi ziua îți setează întreaga energie. Dacă primul lucru pe care îl vezi este telefonul, mintea ta intră direct într-un mod agitat. Titul acela cu notificări, cu mesaje, cu feed, cu reacții, emoții, cu microstres, totul în primele 30 de secunde ale zilei. În schimb, dacă încep cu liniște, cu respirație conștientă și cu un gând de recunoștință, cu câteva mișcări simple sau cu un gând clar, atunci atenția ta rămâne centrată, stabilă și limpede. Gândul de dimineață îți setează toată ziua, astfel că este de preferat să începi cu un gând de recunoștință. Prima oră fără ecrane este egal cu o zi întreagă cu minte clară. Și acesta este probabil cel mai puternic obicei dintre toate. Al doilea pas pe care ți-l propun să faci este să urmărești cu atenție să faci un singur lucru odată. Multitasking este doar o scurgere invizibilă de energie și atenție. În realitate, tu nu faci multitasking. Mintea ta poate urmări din construcție doar un singur lucru. Ce poate să facă este să schimbe subiectul pe care se concentrează această minte și face un consum de energie. Multitasking-ul este doar o iluzie consumatoare de energie pentru creierul tău. Ce anume reface energia disponibilă pentru creier? Dulciurile. Ai observat că atunci când sari din aplicație în aplicație, este ca și cum mintea se fragmentează, iar tu simți oboseală și nu știi de ce? Nu pentru că ai făcut prea mult, ci pentru că ai schimbat atenția prea des. Pe de altă parte, când faci un singur lucru, concentrarea devine profundă, iar ideile sunt mai structurate. Energia devine stabilă. Monotasking egal putere și prezență. Este practic modul în care recâștigi controlul asupra propriei atenții. Al treilea pas este detox digital în porții mici. Ei bine, nu trebuie să pleci în Himalaya, să fugi la mănăstire sau să arunci telefonul pe geam. Detoxul digital funcționează și în doze mici, repetat. De exemplu, o oră fără ecrane seara, o zi pe săptămână cu telefon minimal, zone fără telefon, cum ar fi la masă, în dormitor sau atunci când ai o întâlnire. Dacă cel mai tâmpit, toxic și nepotrivit obicei este televizorul în dormitor sau în bucătărie. Cândva era o chestie de statut să ai televizor în cât mai multe camere. Nu știu cum mănâncă unii când privesc la știri violente sau informații cu dezastre. Ok, alții ascultă muzică de genul bunții. Nu realizează că ritmul ăla se insinuează în ei și ajung să mănânce ritmul muzicii. Consecința este că vor conștientiza abia după 15 minute că s-au săturat, când prea multe calorii suplimentare au intrat deja în ei. Când creezi mici insule de liniște, sistemul tău nervos se resetează natural. Corpul îți mulțumește și se echilibrează singur. Mintea se limpezește. Nu e despre a renunța la tehnologie. Este mai degrabă de a crea inteligent un spațiu între tine și tehnologie.
Pasul 4 este despre a curăța zgomotul digital. Zgomotul nu este doar în jur, zgomotul este și în buzunarul tău. El vine sub forma a peste 100 de mici întreruperi în timpul zilei. Cum îl reduci? În primul rând dezactivezi majoritatea notificărilor. La birou folosești un afiș de genul nu deranjat sau focus mode și mai ales ștergi aplicațiile care îți mănâncă atenția. Pui telefonul pe mut și mai ales dimineața nu răspunzi la telefon. Ideea este următoarea. În medie avem o întrerupere la 12 minute, iar timpul necesar de a reveni în starea de dinainte, de concentrare de dinainte de întrerupere este de 20 de minute. De câte întreruperi ale atenției ai tu parte de zi de la diferite telefoane, mail-uri, SMS-uri sau notificări? O grămadă, desigur. Toate astea îți consumă energie mentală și, evident, te obosesc. La sfârșitul zilei ajungi să te întrebi ce ai făcut. S-ar putea să observi ceva interesant. După ce curăți zgomotul, simți o stare mai calmă, iar mintea este mai limpede. Mai puțin zgomot este mai multă energie. Pasul 5 este să oprești ecranele, orice înseamnă ecran, cu 60 de minute înainte de somn. Asta este, cred că, cea mai subestimată strategie. Probabil că este și cea mai importantă. Un mod ideal de a citi în timpul ăsta este un moment ideal pentru a citi o carte tipărită pe hârtie, de a scrie pe hârtie într-un jurnal sau unii pot să mediteze. Ecranele, mai ales lumina albastră a lor, țin sistemul nervos într-o stare de alertă. Creierul rămâne aprins exact atunci când trebuie să se liniștească. De seară vorbesc, da? Fără ecrane, corpul revine la ritm natural, respirația se adâncește, iar somnul va fi mai profund. Dimineața ai să ai o minte mai limpede și o atenție dublă. Este diferența între a începe ziua obosit și a începe ziua într-un mod viu și prezent. Liniștea interioară îți protejează atenția și energia. Dar ce faci după ce ai liniște? Din seria Cine a fost primul, oul sau găina, am și o altă întrebare. Claritatea vine prima sau acțiunea? În următorul video îți arăt diferența dintre ele și cum îți poți transforma complet ritmul vieții. Va fi surprinzător ce ai să descoperi.